Ok. Stai un pic. Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou segment de podcast Unihack. Astăzi sunt alături de Alexandru Brescu, fost președinte al Ligii AC, și de Val Mureșan, consilier pentru digitalizarea orașului pentru primarul Timișoarei. De Ciao. invitație. Ceau. Salut! Mulțumim că ai venit. Am observat că în ultimul timp Timișoara este un model pentru digitalizarea orașului. Puteți să ne spuneți ce face Timișoara deosebit? Da, aș zice că nu este neapărat pentru digitalizarea orașului, pentru că sunt multe firme de IT aici care fac tehnologie avansată, dar eu cred că e un model pentru digitalizarea administrației locale la nivel național. Și semnele pe care le primim sunt că sunt primării din România care vor să preia practic modelele, codul pe care îl avem într-un regim open source și asta deja în industria de IT înseamnă că există interes. Cum facem sau cum am făcut sau ce am făcut special până acum a fost că am construit din temelie o arhitectură în care folosim o arhitectură deschisă, să zic așa, adică fiecare componentă introdusă are o interfață, un API și asta ne ajută să defragmentizăm, să zic așa, tot ce a fost până acum, hai să zicem, livrat în administrație ca și soluție digitală. Ca idee, în administrație se cumpărau tot felul de software micuțe care nu erau interfațate una cu alta și atunci era obligat ori să printezi, ori să pui pe stick informație și practic deveneai neproductiv prin felul ăsta de a lucra. Și acum ce facem nou, practic informația curge natural, să zic așa, între componente și orice componentă nouă este adusă în ecosistemul ăsta de software al administrației, practic se mufează la un API și practic totul este, hai să zicem, fără intervenție umană, se transferă informație de la o componentă la alta. Care au fost principalele probleme și provocări pe care le-ați întâlnit? Cea mai mare problemă este cea de mentalitate, cultura organizațională. În ziua de azi, tehnologia este, cum se spune în engleză, a given, deci este dată, nu mai este foarte greu de, hai să zicem, de implementat, integrat, adoptat. Este mai greu cu factorul uman, care din vari motive și istorice și de moștenire, să zic așa, nu a fost pregătită să adopte soluțiile digitale. Așa, doar un element care vă va spune multe, în 2021 printam către 500 de mii de hârtii pe lună, deci atâta se printa în primăria Timișoara, iar acum ne învârtim în jurul 100-110 mii de printuri pe lună, deci un factor de aproape 4x, deci suntem pe la 25%, ceea ce munca primăriei este aceeași, poate chiar mai mult se livrează, dar cu sisteme digitale și ăsta e un semn. După mine și 110.000 de printuri este încă enorm pe lună și acolo ne vom focusa în continuare. Și, Alexandru, cum vezi tu că afectează pe cetățeni aceste schimbări? Acum, și ca cetățean care am locuit în Timișoara și am făcut liceu, cumva a fost foarte observabil partea aceasta de tranziție de la un mandat la altul pe partea de digitalizare, în sensul în care eu am copilărit în orașul în care domnul Ciuhandu a fost primar și cumva atunci tot focusul era pe partea de parcuri și de realizarea de lucrări publice, cumva nu era nici măcar un punct discutat vreodată în spațiu public, partea de digitalizare. După aceea s-a trecut către administrația domnului Robu, care la fel a fost foarte axată pe infrastructură și cumva pe niște livrabile care oamenii le considerau a fi lucrurile care erau cele mai necesare pentru oraș. Și astăzi am ajuns într-un punct în care administrația cumva a devenit mult mai performantă în ceea ce privește relația cu cetățenii, tocmai prin aceste resurse digitale. Adică e foarte convenabil și mult mai frumos că poți să reușești anumite lucruri din confortul propriei case decât să trebuiască să mergi până la primărie și din ce am
observat și pe social media și în presă că au mai apărut, chiar a fost un impact destul de mare și în momente foarte mici. Mi-aduc aminte de un comunicat de presă despre cum se împart autorizațiile pentru mărțișoare, că și ele au fost digitalizate la un moment dat și faptul că chiar dacă e un lucru care poate nu ne afectează pe noi, dar a fost un lucru care a fost foarte util pentru respectiva nișă de servicii care primăria trebuie să le dea cetățenilor. Și din punctul de vedere al unui student, ce servicii publice ți se par ție greoaie? Acum, ideea este că studenții nu prea interacționează atât de mult cu primăria, pentru că cumva nu acesta este scopul șederilor în orașul Timișoara, ci scopul lor este în principal academic. În schimb, ceea ce a fost foarte util pentru asociațiile de studenți e faptul că se poate face acel cont digital, adică acum, prin faptul că există o legătură între platforma județeană de plată a taxelor cu Primăria Timișoara, se poate crea un cont pentru persoană juridică prin care se pot depune cereri și se pot accesa niște lucruri care sunt foarte utile. Deci cumva studenții în sine, ce aș zice că e cel mai relevant lucru pentru ei e partea de transport public, care este un deziderat la care și organizațiile studențești au contribuit să se facă o decontare a sumei într-un formă mai optimizată, doar că deocamdată ăsta e încă ceva în lucru la care urmează să se aprobe o hotărâre de Consiliul Local, fiind nevoie și de implicarea universităților pe lângă primărie. Și cum vedeți voi Unihack în acest context? Pot tinerii să schimbe ceva? Pot să aducă inovație? Acum, ce e interesant cu Unihack și nu știu dacă mă aduceți aminte, e cum a început partea de implicare a primăriei, că eram acum 2 ani, cred, sau cu un an, când a fost conferința de la cinematograf de lansare a Timișoarei Digitală, când s-a lansat toată platforma și toate lucrurile de genul acela. Și a fost o întrebare care noi am adresat-o folosind aplicația de adresare de întrebări la sfârșit, în care vroiam să avem punct de vedere a domnului primar în legătură cu integrarea hackathonelor orașului în acest sistem sau dacă este un lucru pozitiv sau nu. Și domnul primar a spus că lui se pare foarte interesant și că ar dori să existe hackathoane cât mai multe în Timișoara, fiind un spațiu de inovare și un spațiu dedicat tinerilor. Și știu că și dumneavoastră ați răspuns la întrebare, atunci ați zis mai specific pentru HackTM, că mă gândesc că vă gândeați la partea aceea că ingineri care sunt deja consacrați în felul în care scriu cod și așa mai departe pot contribui mai direct, însă viziunea noastră a fost să oferim cumva un gust tinerilor și studenților care poate nu au așa multă experiență, dar care ulterior vor putea continua în direcția aceasta dacă li se va părea interesant. Da, pentru mine Unihack este doar un, să zicem, jalon. Și de ce zic asta? Ca să explic, eu știu, poza mai mare. Am tot cochetat și am vorbit și cu Liga AC și cu alți actori din oraș să democratizăm, să zicem, codul pe care l-am produs în primărie pentru serviciile primăriei și, precum am zis, sunt primării care vor și ele să folosească același cod. Ca să putem face asta, trebuie să facem o asociație care preia în gestiune tot acest cod și gestionează, să zicem, licențierea lui la alte administrații. Acum, acest lucru a întârziat o vreme din vari motive, au fost tot felul de să zicem, momente mai dificile în contextul politic, dar acum lucrurile s-au așezat și vom lansa o asociație de Smart City care practic se va învârti în jurul timișoara.ro, un domeniu pe care îl vom primi de la un IT din oraș, ne-l va dona. Și acolo vom aduce tot codul sursă pe care îl are Primăria Timișoara și îl vom face open source, așa cum se face cu un sistem de licențiere. Ei, în momentul ăla, și aici suntem datori și pentru față de Liga AC, că tot am spus că vrem să facem lucrul ăsta, în momentul acela, codul când va fi pus într-un, eu știu, repository gen GitHub, vor avea mai multă vizibilitate tinerii și nu numai la Unihack, dar din timp, să zic așa, să vadă unde pot să vină cu intervenții, cu
funcțiuni și funcționalități noi și cred că atunci se va potența un eveniment de genul Unihack și hackatoanele, pentru că practic va fi transparență vis-a-vis de ce se poate chiar face și, bineînțeles, creativitatea își va putea efectiv demonstra capacitatea, aici am ales în oraș cu studenți și nu numai. Timișoara este un pol de IT, bineînțeles că studenții practic în același ecosistem lucrează și se creează de multe ori relațiile astea între cineva mai senior și un student care este de pe băncile facultății. Dar cum am spus, este important această asociație, va fi juridic înființată la începutul anului printr-un HCL. Ea va prelua gestiunea codului, codul va fi deschis, se vor vedea toate interfețele și atunci oricine, inclusiv studenții la hackatoane, pot să vină cu idei foarte faine. La ce idei ne referim? Ce ați vrea dumneavoastră să vedeți în cadrul hackathonului? Eu văd acum tot valul ăsta cu AI, cu agenți și așa mai departe. M-aș bucura având odată procesele din primărie modelate cu un model standard de business process modeling și partea de interfață cu cetățeanul de cont și cu toate cererile care sunt acolo. Eu sper că se vor găsi niște minți care să spună, uite, putem face și în administrație anumite servicii bazate pe AI care se fac relativ repede, bineînțeles, după aceea e important cineva să plătească resursele și tokenurile, dar să vină cu tot felul de servicii care să livreze soluții practic foarte repede și să nu mai depindă de factorul uman. Ce eram eu curios, ce părere ați avut de câștigătorii de anul trecut, dacă mi-aduc aminte, era un cod care interpreta hotărârile de Consiliul Local pe mai friendly pentru public. Exact genul ăla de aplicații ne le dorim. Noi am și cooperat o vreme cu ei, dar cred că este foarte important, știm minte și iterația de anul trecut când a trebuit să le aducem HCL-urile din, eu știu, site-ul primăriei într-un mod mai facil. I-a ținut puțin în loc și exact lucrul ăsta cred că trebuie să le evităm, deci să deschidem informația și atunci ei pot să-și facă temele și din timp și ulterior să continue cu dezvoltarea unor astfel de soluții și chiar să le propună pentru deployment, pentru release în codebase-ul primăriei. Și în afară de rezolvarea problemelor, ce credeți că câștigă participanții tineri venind la hackathon civice? În primul rând, cred că astfel de interacțiuni și nu numai civice sunt foarte bune pentru studenți, pentru că le creează un context în care cunosc eu știu, alți studenți, alte idei și astfel se creează echipele care pot să, la un moment dat, chiar să dezvolte un startup, o idee, un produs. Deci, din punctul ăsta de vedere, sunt contexte în care întâlnești alți oameni care gândesc la fel, mă rog, ca și dorință de a contribui și de a face lucruri inovative. Civic, de ce nu avem atâtea resurse aici în oraș și resurse umane și minți capabile, de ce să nu beneficieze și administrația de astfel de soluții? Tu ce crezi că câștigă tinerii participând la hackathon? Acum, strict din punct de vedere a trecului de public services, mi se pare că e un câștig în sensul în care se percepe și primăria ca fiind un actor mai abordabil și cumva acesta e un câștig pentru studenți, pentru că după aia vor dori mai tare să se asocieze cu orașul sau să caute o rezidență permanentă sau o carieră în cadrul orașului Timișoara. După cum se știe, noi suntem ca oraș cumva într-o rivalitate și cu Clujul și cu Bucureștiul
și cel mai important mi se pare atunci când ești student să simți că există un sprijin sau un suport sau instituții și persoane cărora să le pese de tine într-un mod activ și mi se pare că primăria, prin participarea în cadrul Unihack-ului și la oferirea de mentorare pe parcurs și partea aceasta de cod și mai departe, cumva oferă studenților care vin în centrul Timișoara un glimpse la niște lucruri care în alte centre nu le-ar avea și cumva o deschidere care în alte centre nu o întâlnesc, pentru că noi făcând parte și din Federația Națională de Studenți ANSR, știm că și celelalte ligi cu profil tehnic din celelalte centre desfășoară hackatoane, doar că acolo este strict sprijin din partea spațiului privat. Nu există interacțiune cu domeniul public și cumva acesta mi se pare strict pe acest track cel mai important lucru pentru studenți și cumva să conștientizeze, dar cred că oricum e un sentiment care rămân la sfârșitul hackathonului. Aveți așteptări pentru proiectele de anul acesta? Așteptări, bineînțeles că îmi doresc să fie ceva care apoi să fie folosit pe termen mai lung și perfecționat, bineînțeles, măcar să dovedească că e o idee prin prototipul pe care îl vor livra, un prototip care adaugă valoare și apoi să fie preluat de către cei care dezvoltă cod pentru primărie ca o soluție validă. Strategia de Smart City vorbea și despre co-design. Cum pot să implementeze tinerii noștri acest concept? Da, este o ambiție acolo în care cetățenii sunt, hai să zicem, invitați să construiască, să dea feedback, bineînțeles, și să ajute la construirea unor soluții care să-i ajute în cele din urmă. Bineînțeles că, de exemplu, vedem exercițiul ăsta de bugetare participativă, care este chiar un exercițiu de a invita orașul să-și propună propriile proiecte și vedem că sunt foarte mulți tineri acolo în spate și ei de obicei sunt cu mult entuziasm și energie și este foarte bine. La fel ne așteptăm ca și pe partea de digitalizare tinerii să fie energia care să ajute la modelarea serviciilor primăriei. Acum, sincer să fiu, și în cadrul bugetării participative, multe soluții sunt bazate pe tehnologie, folosesc tehnologia, soluții digitale. La o iterație s-a cerut chiar o aplicație de mobilitate. Acum primăria este în licitație cu o astfel de platformă care iară integrează tot felul de elemente, cum sunt semafoarele, vehicule de transport în comun, poziționarea lor, optimizarea mobilității, afișarea de informații în stații și în vehicule. Deci, cumva a fost sămânța unui proiect mai de anvergură pe care orașul acum și-l asumă și investește pentru el 8 milioane de euro în câteva săptămâni. Este licitația practic închisă. Și care dintre aceste ambiții credeți că ar trebui să inspire cei mai mult pe tinerii participanți la Unihack? Acolo sunt mai multe ambiții, dar cred că cele care sunt valide pentru tineri sunt această ambiție de co-design al serviciilor administrației locale. Mai există un element de, hai să zicem, promovarea orașului ca un magnet de știință, tehnologie și, practic, să creștem ecosistemul timișorean din punct de vedere al capacității acesteia de a livra proiecte de tehnologie high-tech și IT. Și a treia componentă care oarecum le unește este cea în care Timișoara chiar este un oraș plăcut, atractiv în general, cu evenimente culturale, sociale, sportive. Aici miza este foarte mare dacă ne comparăm cu Clujul, de exemplu. Clujul are 2 echipe în Liga Națională de Fotbal, Timișoara încă
promovează către, cred că, Liga a doua. Deci avem aici mult de contribuit și până la urmă tinerii, din nou, nu-i numai despre tehnologie, ci despre sport, despre a face orașul ăsta cât mai atractiv și a ne implica să-l creștem. Alex, tu ce zici? Ce ar trebui să aibă tinerii în minte atunci când își aleg ideea? Acum, ce mi se pare cel mai relevant și poate cumva și pe termen lung, îi să se încerce implicarea și tinerilor care nu sunt direct din domeniul IT, în sensul în care, cel puțin la Politehnică, există o facultate de management care are și specializări pe administrație publică și cumva acolo există un potențial foarte mare de explorat pentru că sunt tineri care ar putea să aibă idei concrete despre cum vor administrația să arate și ce politici ar fi utile de implementat, doar că nu au mecanismul prin care să poată să implementeze și cumva tinerii care sunt pe partea de calculatoare și informatică, care poate le lipsește puțin o viziune sau un context larg despre cum funcționează administrația, dar ar avea ustensilele. Și cumva asta a fost și un aspect la care ne gândeam la Unihack, să încercăm să facem echipe interdisciplinare, astfel încât să poată să colaboreze pe părți diferite și să fie un tot comun, doar că cumva credem că o să ajungă în direcția asta în următorii 5 ani, pentru următoarele ediții și anul acesta s-a pus baza pentru această interdisciplinaritate prin faptul că se fac echipele mai rapid, prin faptul că există această mentorare, doar că cumva mi se pare că, având în vedere că Politehnica are toate părțile necesare ca să ofere niște produse de calitate, pe termen lung, dacă vom ajunge în punctul acela, o să fie un beneficiu foarte mare și pentru tinerii implicați, să relaționeze și să fie cumva un context mai mare de înțelegere, dar și pentru administrație cumva să aibă două viziuni, și viziunea de implementare și viziunea de idee și conținut, pentru că cumva este relevant să obținem punctul de vedere și a tinerilor care au idei sau sunt pasionați de administrație publică și de partea aceasta de guvernare în sine, nu doar de tinerii care sunt pasionați de digitalizare. Legat de ce a zis Alex, cât de importantă vedeți această interdisciplinaritate în echipele Unihack? Este, cred că, esența inovării până la urmă. Dacă ne uităm la toate produsele care apar acum și de anvergura unicornilor, practic, da, este tehnologie de diferite tipuri, dar a ști cum să le îmbini și cum să le dai valoare pe mai multe, eu știu, fațete socio-psihologice, chiar de, eu știu, atracție, de atragerea atenției și așa mai departe, este foarte important să, pe lângă tehnologie, integrarea ei, să o și poți, hai să zicem, folosi cu impact în audiențele pe care câteodată le ai sau câteodată trebuie să le creezi piețe noi. Și atunci ai nevoie de minți care au fost formate în diferite domenii pentru a putea acoperi toată plaja asta de elemente necesare pentru a, hai să zicem, rostogoli un produs nou în lume. Și urmăriți să fie idei inovatoare sau idei, nu știu, probleme vechi pe care să le rezolvați? Eu cred că și orice problemă rezolvată este inovație. Mhm. Da, acum întrebarea, cred că vis-a-vis de cât de inovatoare sunt, este pentru câtă lume este o soluție, adică care este impactul ei. Și atunci, da, poate rezolva probleme care în alte locuri, alte orașe au fost rezolvate mai de demult și le rezolvăm și noi în Timișoara, dar până la urmă ai nevoie de un element de inovație pentru a rezolva o problemă și întrebarea este care este impactul soluției pe care o aduci. La ce mă gândeam eu mereu când, în legătură cu subiectul ăsta, e ce aport pot să aibă și elevii care vin la Unihack, pentru că cumva e destul de greu să poată să fie competitiv cu studenții, mai ales pe aspecte așa de complex, cum ar fi digitalizarea și platforma primăriei. Și care a fost mereu părerea mea e că atunci când tot panelul merge pe la toate echipele și mai departe,
cumva este important ce idee transmite sau ce situație consideră elevii că este importantă în legătură cu administrația publică și cumva care este direcția care o văd ei pe implementare, chiar dacă implementarea poate nu este aproape deloc concret sau are de suferit foarte mult, în sensul în care mi se pare că e foarte util și pentru administrație să vadă direct de la elevi un context foarte practic în care stau 48 de ore și multe ore înainte și în echipă să gândească o idee și după aia să încerce să pună în aplicare, pentru că poate să vadă care este parcursul, cum au ajuns la ideile alea și ceea ce ar vrea de fapt, chiar dacă poate n-au reușit, dar cumva ei ar ști ceea ce ar vrea. Și asta mi s-a părut foarte unic ca și context, pentru că de obicei este foarte greu să capacitezi elevii să facă lucrurile astea într-un mod normal. De exemplu, dacă ar merge primăria la educație civică, la diverse licee, nu mi se pare că ar avea un răspuns atât de fructos sau pozitiv de la elevi în legătură cu lucrurile astea, pentru că ar fi văzut ca fiind o sarcină plictisitoare, dar cumva prin faptul că vin aici și inovează și simt că la instituției pasă de ei, prin acest context, mi se pare că cumva se ajunge la un output mai calitativ din partea lor, chiar dacă codul, să zicem, nu are o relevanță în sine. Păi, eu cam atât am avut pentru voi. Aveți ceva de adăugat? Eu aș fi curios pentru domnul Val cum ați vrea echipele să se focuseze pe partea de idei în contextul în care ediția de anul acesta diferă față de ediția de anul trecut, pentru că vrem, când intră în hackathon, să aibă deja ideea stabilită, în sensul în care anul trecut asta era problema principală, că sâmbătă ziceau că ok, schimbăm complet proiectul pentru că am primit feedback vineri seară și așa mai departe și acum ce am zis că facem sunt aceste ședințe de mentoring în care ei să poată să fie verificați sau cumva să li se aprobe o idee pe care ei o gândesc înainte, având și echipele cumva deja făcute. Cumva aveți așteptări mai mari în legătură cu ce proiectul să realizeze, fiindcă astea 48 de ore ar trebui să fie doar tehnic sau cum crezi că o să fie? Cred că succesul unui hackathon vine cu pregătirea asta dinainte, pentru că trebuie să ai un pic de cercetare a, să zicem, problematicii acolo unde vrei să vii cu o soluție. În cazul administrației am fost una de participanți de anul trecut să mă întrebe cu ce ar putea ajuta. Aș putea veni eu iar cu o listă de, hai să zicem, surse de date, că până la urmă un hackathon este despre date pe care poți să le procesezi și să vii cu soluții. Da, cred că e un pas înainte. Eu îmi doresc ca relația asta să fie pe tot parcursul anului, nu o săptămână înainte și cu 48 de ore. Și despre asta vorbeam la început cu asociația. Sperăm să deschidem această, sursă de informație care este administrația. Sunt date, cod și procese. Și de ce nu, practic, hackatoanele să fie mai mult, să zicem, un concurs de soluții decât neapărat stat 48 de ore și văzut cât de inspirat ai fost în cele 48 de ore. Și cred că și, cum să zic eu, impactul și cu ce ar ajuta cu adevărat administrația ar fi mult, mult mai de valoare. Mulțumesc frumos, Alex. Mulțumesc frumos, Val. Mersi. Noi cam atât am avut. Ne auzim data viitoare. La revedere!